un sac de sare. O rubrică cu bun gust pentru familii durabile. Bine v-am regăsit la Un sac de sare, o rubrică cu bun gust pentru familii durabile. Invitatul nostru de astăzi este pastorul Gigi Cosman. Sunt Valentin Giurici și încercăm să vă răspundem astăzi la întrebarea: nu mă pot decide să aleg între carieră sau familie. Aș vrea să fac o precizare, și anume aceea a cadrului și a premizelor de la care plecăm când răspundem la aceste întrebări. Venim din perspectiva relației cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este Cel care ne-a creat. El este Cel care a făcut bărbatul și femeia și El este Cel care le-a dat instrucțiuni în așa fel încât relația dintre ei să fie împlinitoare. În afara credinței în El și a resurselor pe care le dă El, nu văd o rezolvare a problemelor. Tema dată de El este aceea să ne apropiem de El și să ne apropiem cu o anumită sfială, să-L căutăm pe Dumnezeu și să ascultăm de El. Aceasta este cheia fericirii în ultima instanță. Remediul problemei pe care o aveți dumneavoastră nu are o rețetă magică. Este legat însă remediul acesta de dependența noastră de Dumnezeu. Relațiile noastre pe orizontală, ca ființe umane, sunt determinate întotdeauna de realitatea pe care o trăim în interior. Ceea ce sunt eu înăuntru meu. Dar ceea ce sunt eu înăuntru meu poate fi defectuos și în conflict cu sinele. De aceea trebuie să mă duc la o relație superioară, care e relația cu Dumnezeu. Și când mă duc la El și mă împac cu El, El îmi vindecă lăuntrul. Când îmi vindecă lăuntrul, sunt capabil să dezvolt în jurul meu relații armonioase, pline de pace și de iubire. Dar mai vreau să fac o precizare înainte de a răspunde la întrebare. Dumnezeu trebuie căutat în Sfânta Scriptură, nu în tradiții, nu în religiozitate, nu în filozofie și în practici oculte. Anturajul care mă poate ajuta este cel al oamenilor care au fost transformați de Dumnezeu, căror viața a fost schimbată. Deci, căutați compania unor astfel de oameni care vă poate ajuta în găsirea lui Dumnezeu și care sunt animați de Sfânta Scriptură în trăirea unei vieți după voia lui Dumnezeu. Este o tendință de afirmare pentru fiecare dintre noi și s-ar putea ca întrebarea să nu fie așa de tranșant pusă. Nu înseamnă neapărat că dacă ai familie nu poți să faci o anumită carieră, dar există priorități în viață. Senzația unor oameni căsătoriți este că sunt doar colocatari, nu pot realiza o unitate de iubire și de acceptare. Chiar auzeam o doamnă la un moment dat când afirmația oarecum așa cu emfază după un seminar pe care l-am ținut spunând de nevoia de a fi împreună cât mai mult soțul și soția. Și spunea cu emfază că noi nu ne întâlnim nici noaptea uneori. Eu într-o direcție, sunt implicată în atâtea lucruri, în altă direcție. Și mi-am dat seama că nu este o familie de fapt, ci sunt doi oameni care stau în aceeași casă și sunt foarte puțin preocupați de relația dintre ei și de direcția în care merg. Dacă ne gândim la scopul cu care ne-a creat Dumnezeu, trebuie să ne amintim că Dumnezeu așteaptă din relația dintre noi să rezulte și să iese la suprafață acele daruri și talente pe care le avem, care se dezvoltă doar atunci când este asistat de cineva care realmente e acolo. Noi avem nevoie unul de altul ca soț și soție. O carieră poate să solicite o femeie în așa mare măsură încât când ajunge acasă este atât de obosită încât nu e mai disponibilă pentru nimic. Ba mai mult, când ajunge acasă, își pregătește succesul de mâine. Și atunci, unde este acea întărire în viață pe care o avem din partea celui care ne-am căsătorit? Că eu am definit scopul familiei spunând că Dumnezeu cheamă un bărbat și o femeie într-o relație specială de căsătorie ca să se ajute unul pe celălalt în procesul sfințirii, pentru a ajunge în prezența lui Dumnezeu de calitatea cerută de El. Eu cred din toată inima că Dumnezeu mă pune lângă soția mea și pe ea a pus-o lângă mine ca să ne ajutăm unul pe celălalt în înțelegerea voii lui Dumnezeu, a caracterului creștin și în felul acesta să putem merge înainte spre împărăție. Dacă eu nu sunt prezent,
sau soția mea nu-i prezentă în acest proces, cum să mă mai ajut? Cum pot fi un ajutor potrivit pentru un bărbat care știe încotro merge când tu ai ambițiile și planurile tale de a deveni vedetă într-un domeniu profesional? Nu exclud prin aceasta posibilitatea de a te realiza profesional, dar cu condiția să știi că nu periclitezi niciun fel relația ta de familie. Ești mamă, dacă ai copii, și nu ești doar finanțatoarea copilor tăi ca să fie crescuți de altcineva. Ești soție și dacă ești soție, atunci ești acolo pentru soțul acela care are și el nevoie de apreciere și de încurajare și de comunicare. Nu poate fi singur, să fie doar un fel de voluntar în realizarea succesului soției, ci realmente să se stabilească o relație durabilă care înfrumusețează viața celor doi. Pentru că oricât de îndrăgostit ar fi o femeie de meseria ei, nu va primi mângâierea fizică, nici înțelegerea emoțională, ci mai degrabă frustrare și un stres suplimentar. Deci ce cred eu este că femeia trebuie să rămână la nivelul ei de autoritate, să-și împlinească responsabilitățile cu dragoste și cu dedicare față de familia ei și dacă de aici rămâne afirmare profesională care nu este în detrimentul familiei ei, să o binecuvânteze Dumnezeu și să se afirme. Înțeleg că discuția este de fapt între priorități și împlinire cumva. Între priorități și ambiții. Dacă funcționezi după priorități, imposibil să nu fii împlinită. Eu cred că asta e cea mai mare satisfacție în relația cu Dumnezeu și cu sinele, când faci ceea ce așteaptă El de la tine. Mulțumim tare mult! Sunt Valentin Giurici. În cadrul rubricii Un sac de sare l-am avut invitat pe pastorul Gigi Cosman. Ne-a răspuns la întrebarea: nu mă pot decide ce să aleg, carieră sau familie? Un sac de sare, o rubrică cu bun gust pentru familii durabile.